Ziua, stimați cetățenii români! Eu sunt un român ca și voi și locuiesc în Roma. De când a dat boala asta, coronavirus, eu am decis să rămân în țară. În țară unde? În Italia, la Roma, unde eu lucrez. Pentru că îmi iubesc patria și pentru că îmi respect patria, am decis să rămân la Roma, unde muncesc și unde trăiesc de obicei. Nu m-am înfricoșat pentru că, având în vedere că e un virus transmisibil prin tuse, salivă și alte mijloace de transport, cum ar fi venit aglomerările în spații publice, în tramvai, în metrou și în autobuze, am decis să rămân aici și să vă spun să rămâneți și voi unde sunteți. Problema mea e să vă spun vouă, unor parlamentari din PSD, care a încercat să jignească românii din Italia și să spună că, uite domnule, ăștia vin acum să ne infecteze țara, dar până acum nu știu ca o țară în România. Da, mă adresez acelui bou și acelui cretin care a spus chestia asta, că eu sunt un român și mulțumită mie și mulțumită majoritatea părții a românilor, ținem țara. Ținem părinți, bunici, nepoți, copii, soții și poate chiar și statul român. De aceea vă spun, domnilor președinți, guvernatori, parlamentari care stați de obicei în papucii statului, decât să vedeți voi că românii fug în România și că merg la familiile lor, faceți un decret pentru spitaluri. Vedeți un pic cum stau problemele în spital. Vedeți că sunt tineri care nu își permit să se interneze, care nu își permit să aibă un pat comod, un tratament adecvat. Faceți un decret pentru spitaluri. Vedeți un pic cum stau problemele în spital. Vedeți că sunt tineri care nu își permit să se interneze. Uitați-vă la voi. Uitați-vă ce spitale nenorocite aveți. Uitați-vă mai bine și faceți în așa fel ca terapiile intensive, ca spitalele voastre să fie curate, dezinfectate, cu oameni capabili să muncească, cu oameni care știu ce înseamnă să-ți tratezi bolnavul, pentru că ai făcut un jurământ în spital. Cum face președintele un jurământ către țara lui, așa faceți și voi. Și de asta vă spun, ocupați-vă de spitalele voastre, ocupați-vă de pacienții voștri, lăsați-ne pe noi în pace, că știm și noi cu ce se mănâncă în Italia și unde mai suntem noi. Eu am fost internat în spital. În fiecare zi am avut lenjerea curată, patul schimbat, mi-am făcut duș, am avut medicamente, am avut prânz, cina și micul dejun. Dar bănuiesc în spitalele voastre, nu știu cum să spun. Cred că nu sunt aceste lucruri. Stimați parlamentari și președinți și cine conduce țara, uitați-vă mai bine în spitalele voastre, în legislatura voastră, în jurisprudența voastră, în sistemul vostru de învățământ. Că e problemă mare. Cam asta e. Și cred că cine e de acord cu mine, să condivideze cu mine ceea ce spun. Investiți în spitale, investiți în învățământ și mai ales oameni capabili în spitale, oameni capabili, care știi ce înseamnă să fii pacient, care știi ce înseamnă să-ți ajuți aproapele, nu numai să-ți iei salar și ești îmbrăcat în halatul alb numai pentru a te duce și a bârfi și a bea cafea. Nu merge așa. Cunosc spitalele românești și cred că nu toate sunt la fel.